mă, sunt Jet la Viltehei, un nou episod, primul episod de 1 vs 1. Să te vedem, băiete. Ai probabil să vii în clasa mea, nu? Unde m-am spawnat? Nu. Nu? Sunt atent. Trebuie să dau... Este, prima rundă este a mea. Sunt 3 runde. Cine, de fapt, 5 runde. Cine ajunge la 3 câștigă. Îl văd acolo. Ce bine am jucat acolo! Type if you are a kitchen. Nu sunt eu un kitchen. Poate el e. El pierde 2-0. Nu-i bine să stai acolo. Clar. L-am văzut. Am văzut armura, frate. Bine, asta a fost prima rundă. O să urmeze și runda a doua și se termină episodul. Bye bye! Pentru runda a doua. Am revenit cu ultima parte, partea a doua. Stă în casă? Nu stă. Mulțumesc pentru mor. E în pământ! Holy shit! Bine, prima rundă s-a terminat. Hai, a doua rundă. Mulțumesc aici, așa. Să lăsăm fără săgeți. Bam. I-am dat una, i-am dat două. Ce contratat. Bă, nu. Nu e bun. Și GG, l-am bătut doar din, aproape doar din arc. 2-0, cred că nu mai poate face nimic. Dar astea o să fie ceva mai sus. Nu, și partea a treia, să fiți mulțumiți. Da, depinde. Partea a treia nu o să fie mereu. What the fuck, down. În sfârșit. La revedere! Ne vedem cu partea a treia. Am revenit cu partea a treia. Da, a treia. Mamă. Bă, e cu undița de asta. Bine, prima parte câștigată, foarte simplu. Bă. Ok. 1-0 pentru mine. Hai. Așteptăm aici. Nu! M-am dat de gol. Wow!
Bă, ce m-a prins acolo. Este! 2-0. 2-0. Oh, da, oh, da. Și partea a treia. Data, băiete. E GG meciul. Acum mă duc pe el. Bam. Bă, ce mădărie e asta. Dar tot, l-am bătut, deci ne vedem data viitoare. Până data viitoare. Bă, apăsați și voi butonul de like. Pentru că încerc să fac acest triplu câștig. Totuși, este multă rea. Deci, ne vedem data viitoare. Deci, data viitoare, aici vreau 2-3 like-uri sau chiar unul. Nu contează, dar măcar să am și un like. Că nu vreau dislike-uri, vreau doar like-uri. Deci, vă rog, dacă vreți să mai vedeți cum joc eu 1 vs 1, apăsați butonul de like. Da, mai puteți juca și 2v2 sau 3v2, 3v3, da? Nu știu, că n-am echipă, deci ne vedem data viitoare. Bye bye!